să deschidem Sfânta Scriptură la Apocalipsa, capitolul 14, de la 1 la 5. Apocalipsa 14, 1 la 5. Apoi m-am uitat și iată că mielul stătea pe muntele Sionului și împreună cu el stăteau 144.000, care aveau scris pe frunte numele său, adică al mielului, și numele tatălui său. Și am auzit venind din cer un glas ca un vuie de ape mari, ca vuietul unui tunet puternic, și glasul pe care l-am auzit era ca al celor ce cântă cu alăuta și cântau din alăutele lor. Cântau o cântare nouă înaintea scaunului de domnie, înaintea celor 4 făpturi vii și înaintea bătrânilor. Și nimeni nu putea să învețe cântarea, afară de cei 144.000 care fuseseră răscumpărați de pe pământ. Ei nu s-au întinat cu femei, căci sunt virgini și urmează pe miel oriunde merge el. Au fost răscumpărați dintre oameni, ca cel dintâi rod, pentru Dumnezeu și pentru miel. Și în gura lor nu s-a găsit minciună, că sunt fără vină înaintea scaunului de domnie al lui Dumnezeu. Amin. Stau și mă gândesc de multe ori când frâncem pâine împreună la profunzimea mesajului pe care cina cea de taină, cum o numim, sau cina Domnului, îl comunică. Până și copiii se uită când treci cu tava cu azima sau cu păhărările printre rânduri, se uită ciudat. Cine nu pricepe ce e bucată de azimă sau de pâine și ce-i o gură de most? Hristos Domnul știa că biserica în istoria ei avea nevoie de elemente metafizice, materiale, prin care să se lege de elemente divine și veșnice. De aceea, cina Domnului, dragii mei, este poate cea mai puternică predică a bisericii, fără cuvinte. Ori de câte ori mâncăm din pâinea aceasta și bem din parul acesta, spune Pavel, ce facem? Vestim sau proclamăm moartea Domnului până vine El. Implicit învierea, dacă spunem moartea până vine El. Aș vrea în următoarele minute, dragii mei, să încerc să vă rețin atenția cu ceea ce am înțeles eu pe pasajul din Apocalipsa pe care l-am citit. Și să vă îndemn pe fiecare, începând cu mine, să ne verificăm dacă suntem sau nu membri în adevărata Biserică a lui Hristos. De la bun început vreau să spun că cei 144.000 nu sunt o super elită de super sfinți. Nu, dragii mei. Ci aceștia reprezintă Biserica lui Hristos răscumpărată. Ce ziceți, dragii mei? Dacă cei 144.000 ar fi virgini din punct de vedere fizic, apropo, apostolii fac parte din ei, ce spuneți? Ar trebui să fie acolo apostolii, ce ziceți? Păi dacă apostolii nu, cine, dragii mei, cine atunci? Dar Petru a fost însurat. Ce fac cu el atunci? Ne vom uita la 5 lucruri care definesc adevărata Biserică lui Hristos și să vedem dacă suntem parte a acestei biserici. 1. Biserica lui Hristos, dragii mei, se adună în jurul lui Hristos. Îl are în centru pe Hristos. Uitați-vă cu ce începe acest capitol. Apoi m-am uitat și iată că mielul stătea pe muntele Sionului. Când ești invitat să te uiți la Biserica lui Hristos, ochii tăi se opresc pe centrul bisericii, pe axa bisericii, care este Hristos și, atenție, ca miel. Așa cum spune Pavel, nu vreau să știu altceva între voi decât pe Iisus Hristos, dar cum? Răstignit. Ce avem noi în față, în această zi, la cina Domnului,
este Hristosul răstignit, sângele Lui și trupul Lui. Nu așa, într-un organism viu, sângele și trupul sunt împreună. Uitați-vă pe masa aceasta, într-o farfurie, este azima, într-o farfurie sau pe tăvile acelea, mustul. Hristos este răstignit între noi. Când duceți la biserică, dragii mei, rețineți, biserica îl are în centru pe Hristos ca Fiul lui Dumnezeu, dar ca miel de jertfă, ca miel înjunghiat, cum am zis în capitolul 5 în Apocalipsa. De ce spune Ioan, iată mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii. Când vorbim despre biserică, vorbim despre miel de jertfă care ridică păcatul lumii. Biserica lui Hristos, deci este produsul jertfei lui Hristos. Biserica lui Hristos, dacă vreți, este rodul suferințelor lui Hristos. Isaia 53. Biserica lui Hristos se adună în jurul lui Hristos ca miel. Cu alte cuvinte, biserica lui Hristos are de-a face cu Hristos, dragii mei. Nu are de-a face cu programele, nu are de-a face cu predicile, cu cântările, cu rugăciunile în primul rând, ci are de a face cu Iisus Hristos ca miel al lui Dumnezeu. Pentru că Duhul lui Dumnezeu va să ne facă atenți ca și biserică să nu uităm niciodată că avem obârșia, originea în Hristos care s-a jertfit pentru noi. Acum, din păcate, uitați-vă la câte biserici în jurul nostru se focalizează nu pe Hristos, ci pe altceva. Discutam zilele trecute cu Iulia aici. Am vizitat-o până cu o familie din biserică și ne-a spus că într-o zi preotul ortodox a zis, Doamnă, de ce nu veniți la biserică? Și a zis, Domnule preot, dumneata la biserica asta, ori de câte ori am mers, ai vorbit numai despre morți și despre vii, despre pomene și despre... Ai tot... N-are rost să mai vin aici. Biserica e altceva. Iulia n-a stat 10 ani, a fost frământată până când a capit așa, mă întorc înapoi în biserică. Nu pot să concep ca în biserică să nu fie predicat Hristos. Biserica se adună în jurul lui Hristos, nu a Fecioarei Maria sau a Sfinților, dragii mei. Nu-i biserica lui Hristos, ci este altceva. Numiți-o cum vreți. Dacă mă uit în capitolul 5, cerul, zicea împreună cu făpturile și cu bătrânii, vrednic ești tu, mielule, să iei cartea, să răpecețile. Biserica în toate timpurile se uită la Hristos și recunoaște vrednicia lui Hristos. Biserica se adună în jurul lui, se închină lui Hristos, îl onorează pe Hristos, trăiește pentru gloria lui Hristos, nu pentru gloria ei ca și biserică, da? În al doilea rând, adevărata biserică are o caracteristică distinctivă. Și această caracteristică o separă net de orice organizație omenească sau de orice altă biserică ce nu este biserica lui Hristos. Știți care această caracteristică s-a marcat? Hai să ne uităm în text. Apoi m-am uitat și atât că mielul stătea pe muntele Sionului și împreună cu el stăteau 144.000 care aveau scris pe frunte numele mielului și numele Tatălui, adică lui Dumnezeu. Dragii mei, aceasta este caracteristica distinctivă a adevăratei biserici. Toți membrii acestei biserici au scris pe frunte numele mielului, al lui Hristos, și numele lui Dumnezeu Tatăl. Unii zic, care e biserica adevărată? Penticostală, baptistă, carismatică, ortodoxă, catolică? Niciuna din ele, dragii mei. Ci biserica adevărată este biserica a căror membri au ca și caracteristică numele mielului, care e răscumpărat, și numele Tatălui care a gândit planul. Și numele ăsta este scris pe fruntea lor. Capitolul 7 am întâlnit prima dată pe cei 144.000 și înainte să pornească mânia lui Dumnezeu, un glas a zis, opriți pe cei 4 îngeri până când vom pune pecetea Dumnezeului celui viu pe fruntea celor 144.000 de slujitori, nu? Pe fruntea slujitorilor lui Dumnezeu. Făcea
Horație aluzie la biruitorii din Filadelfia și vreau să citesc 3:12 Apocalipsa, unde spune așa cuvântul: pe cel ce va birui, îl voi face un stâlp în templul Dumnezeului meu și nu va mai ieși afară din el. Voi scrie pe el, zice Hristos, voi scrie pe acel biruitor, pe omul acela, numele Dumnezeului meu și numele cetății noului Ierusalim, care are săpăcare din cer de la Dumnezeu, și numele meu cel nou, spune Hristos. De ce pe frunte este ștanțat, este scris numele acesta? De ce, dragii mei? Pentru simplu motiv că această marcare a numelui lui Dumnezeu pe frunte are de-a face cu gândirea noastră, cu mintea noastră. Dragii mei, rețineți că marea bătălie a vieții noastre se dă pentru mintea noastră. În minte se fac și se desfac lucrurile. Cu alte cuvinte, cum gândești, așa trăiești. Altfel zis, cine stăpânește mintea, acela îți domină viața. Dacă vrei, cine mă pecetluiește, acela mă și stăpânește. Cine te pecetluiește, acela te stăpânește. Acea mare bătălie este pentru mințile noastre, dragii mei. Și mă sperii uneori când merg într-o vizită la câte o familie și văd puiuți de 2 ani, 3 ani, 4 ani la TV și sunt așa de împătimiți și pe jocurile acelea și se uită cu patos la niște desene animate și te sperii de ei că sunt așa de înroșiți la față. Unul din copiii noștri avea, nu știu câți anișori, 4 și un pic 5. Pe vremea ce era la calculator un joc tare renumit și m-am jucat pe el. Prințul. Mă uitam la ăsta micul nostru, nu Paul, era Ionatan atunci, mic. Așa de pasionat se înroșea când se lupta cu turcul acela pentru prințesă. Ce mai? Incredibil cât de ușor diavolul pune mâna pe mințile copiilor noștri și își pune pecetea pe mințile lor prin desene animate, prin jocuri pe calculator. Îi înrobește efectiv, de mici. Marea bătălie pentru mințile noastre, dragii mei, de aceea, mare atenție! Ce facem? Pe cine lăsăm să ștanțeze gândirea noastră? Pavel spune, și era foarte sigur pe el când a zis că noi ne facem fiecare gând rob ascultării de Hristos, pentru că dacă gândurile mele nu sunt roabe ascultării de Hristos, fiți liniștiți, altcineva are grijă să ștanțeze mințile noastre. Am văzut în capitolul 13, ne spunea Zaharia, atât de clar și de limpede, cum diavolul și-a pus numele, da? Pe gândirea lumii, da? De aceea, rețineți, caracteristica distinctivă a bisericii adevărate este scrierea pe frunțile membrilor ei a numelui Mielului și a numelui Dumnezeu. Foarte interesant, Pavel, când vorbește despre această pecetluire sau punere deoparte, separare din lume, spune că noi, după ce am auzit Evanghelia, am fost pecetluiți cu această pecete a Duhului Sfânt. Nu poți vorbi de biserică adevărată în care Duhul nu operează, dragii mei, nu se poate. Nu se poate. Și vreau să vă spun cum Hristos este prezent aici, în carne și sânge, adică în azimă și în must. Duhul Sfânt este la fel de real și de prezent aici, în noi și între noi. De unde știu asta? Hai să citesc. 1 Corinteni, dragii mei. Și apoi merg în Apocalipsa ca să fiu în contextul cărții. Uitați-vă ce spune Pavel în 1 Corinteni, în capitolul 6. Cu 19. Nu știți că trupul vostru este templul Duhului Sfânt care, ia auziți, locuiește în voi și pe care l-ați primit de la Dumnezeu și că voi nu sunteți ai voștri, căci ați fost cumpărați cu un preț. De aceea proslăviți dar pe Dumnezeu în trupul și în Duhul vostru care sunt al lui Dumnezeu. Duhul Sfânt când a lucrat în mine și m-a pecetluit, gândirea mea a fost ștampilată cu numele Mielului și al lui Dumnezeu Tatăl, a făcut din trupul acesta și Duhul acesta proprietatea, avuția lui Dumnezeu. Însă diavolul este un expert în a înșela și spune, nu e așa, nu e adevărat. Uite-te la viața ta, uite-te cât de slab ești, cât de nebiruitor în ispite și stăm și ne lăsăm mințiți de el
și înșelați de El și stăm pe... și ne doare așa că, uite, vai, amărâți și săracii de noi. Dragii mei, rețineți, prin Evanghelia lui Hristos, propovăduită prin Duhul Sfânt, cei care au acceptat să intre în familia lui Dumnezeu, au pe frunte pecetea mielului și a lui Dumnezeu. Această lucrare a făcut-o Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. În momentul în care ai acceptat Evanghelia, ai făcut legământ cu El, în acel moment ai devenit mădular în trupul lui Hristos. Pe fruntea ta este numele lui Dumnezeu și a mielului. Este caracteristica distinctivă care face din noi Biserica lui Dumnezeu. Apoi uitați-vă la caracterul membrilor bisericii adevărate. Și este descris în capitolul 14, aici suntem, da? În versetul 4 și 5. Hai să citim. Ei, cei 144.000 care au în prezența Domnului, da? În jurul lui, pe muntele Sionului, pentru că biserica adevărată se adună în jurul lui Hristos ca și miel. Ia auziți, ei nu s-au întinat cu femei, că sunt virgini și urmează pe miel oriunde merge el. Au fost răscumpărați dintre oameni ca cel din Tirod pentru Dumnezeu și pentru miel. Și în gura lor nu s-a găsit minciună, că sunt fără vină înaintea scaunului domnia lui Dumnezeu. Cum adică ei sunt virgini? Adică nu s-au însurat? Adică nu s-au măritat? Nu, dragii mei. Dacă asta ar înseamnă că a te însura și a te mărita înseamnă păcat. M-aș duce iarăși în 1 Corinteni, în capitolul 7, unde Apostolul Pavel zice așa de fain, zice, versetul 28, dacă te însori, nu păcătuiești. Dacă fecioara se mărită, nu păcătuiește. Dar aceste ființe au necazuri. Dragii mei, căsătoria, în esență, este această oglindire a relației Hristos-Biserică. Uitați-vă în Efeseni 5. Deci, virginitatea aceasta a celor 144.000, care simbolizează biserica proslăvită, în jurul mielului, nu se referă la virginitatea fizică sau biologică. Dar atunci la ce, frate păstor? Că unii zic așa, că cei 144.000 sunt doar cei care au fost necăsătoriți, care s-au dat totul tot Domnului, nici măcar această plăcere legitimă de a te însura și de a te mărita n-au acceptat-o. Nu e adevărat, dragii mei. Și uitați-vă în Apocalipsa, avem de-a face cu 3 femei. Una, Israelul, capitolul 12, care naște pe Mesia, poruncul. Una, Babilonul cel mare, sau stricata, vom vedea imediat. Cea cu care au curvit toți împărații și locuitorii pământului, au băut din vinul curviei ei. Și a treia este Biserica lui Hristos. Aici am Biserica lui Hristos și spune Duhul profetic că cei din Biserica lui Hristos au fost virgini în sensul că nu l-au trădat pe Hristos niciodată, în sensul că nu s-au încurcat, că nu s-au închinat Babilonului cel mare, pe care uitați cum îl descrie Scriptura în capitolul 17, în Apocalipsa, versetul 4. Aș putea citi și 2. Cu ea, cu Babilonul cel mare, au curvit împărații pământului și locuitorii pământului s-au îmbătat de vinul curviei ei. Și m-a dus în Duhul într-o pustie și am văzut o femeie șezând pe o fiară de culoare stacojie, plină cu nume de hulă și avea 7 capete, 10 coarne, exact ca fiara, așa-i? Care a lansat-o. Femeia aceasta era îmbrăcată cu purpură și stacojiu, era împodobită cu aur, cu pietre scumpe și cu mărgăritare, ținea în mână un potir de aur, așa-i, foarte scump, dar plin de spurcăciunile și necurățiile curviei ei. Pe frunte purta scris un nume, o taină, Babilonul cel mare, mama stricatelor și spurcăciunilor pământului. Ei, Biserica lui Hristos nu s-a întinat cu această femeie stricată, cu sistemul draconic al lumii care trăim noi și care este condus de diavolul, cum am spus pe capitolul 13. Sensul acesta, Biserica lui Hristos își păstrează virginitatea, adică relația ei cu Hristos nu e afectată de lumea stricată în care trăim noi. Și dimpotrivă spune versetul 4 mai departe, urmează pe miel oriunde merge el. Place ce spune Pavel în 2 Corinteni 11 cu 2, când zice bisericii din Corint așa, că sunt gelos de voi, biserică din Corint, cu o gelozie după voia lui Dumnezeu, pentru că v-am logodit cu un bărbat, ca să vă înfățișez înaintea lui Hristos ca pe o ficioară curată.
Ăștia sunt cei 144.000, adică Biserica lui Hristos, care păstrează loialitatea, credincioșia, fidelitatea relației cu Hristos. Uitați-vă care este a doua descrierea caracterului membrilor adevăratei biserici, pe lângă credincioșia sau fidelitatea față de Hristos, mielul și mirele ei. Apropo, în capitolul 19 găsim biserica numită soția sau nevasta mielului. Să citesc 19:7. Să ne bucurăm, să ne veselim, să-i dăm slavă, căci a venit nunta mielului. Soția lui ce a făcut? S-a pregătit. Cine e soția lui? Biserica, dragii mei. Biserica. Da? Noi suntem acum mireasa lui Hristos. La nuntă vom deveni soția lui, nevasta lui. Vom intra într-o relație profundă când ne vom vedea față în față, cum suntem doar logodnica mireasa, da? Și ne pregătește pentru ziua nunții. De aceea suntem numiți virgini, da? Biserica este această entitate duhovnicească din capitolul 14, estimată prin cei 144.000. Uitați-vă ce mai spune Scriptura despre caracterul adevăratei biserici sau membrilor ei. În versetul 5 spune așa: și în gura lor nu s-a găsit minciună. Nu s-a găsit minciună. Păi, dragii mei, Biblia spune în Apocalipsa, în capitolul 21 și în 22, spune felul următor. M-aș uita în 22, cu 15, afară sunt câinii, vrăjitorii, curvarii, ucigașii, închinătorii la idol și oricine iubește minciuna și trăiește în minciună. Sau în 21:27. Nimic în tine nu va intra în ea, nimeni care trăiește în spurcăciune și în minciună. Niciun membru din biserica adevărată lui Hristos nu minte, nu trăiește în minciună, dragii mei. Dar ce înseamnă asta? Cine poate, vei spune tu? Haideți să ne uităm în Scriptură și îmi place mult ce zice cuvântul printr-o profeție a lui Balaam. Balaam este chemat de Balac să blasteme, însă el rostește binecuvântarea peste Israel și spune așa în 23:21. El, adică Dumnezeu, nu vede nicio fără de lege în Iacov, nu vede nicio răutate în Israel. Dar Domnul spune în momentul lui Moise: sunt așa de încăpățânați, du-te la o parte că fac praf și pulbere, îi mistui. Și acum spune prin Balaam: wow, nu văd nicio fără de lege în Iacov, nu văd nicio răutate în Israel. Când Sfântul Domnul la biserică spune: nu văd nicio răutate în biserică, nu văd, wow, nicio minciună în biserică. Ce ziceți de asta, dragii mei? Dacă noi am ști cum ne privește mielul care a murit pentru noi, am zâmbi, am jubila, ne-am bucura. Degeaba încercăm să provocăm această bucurie, vom vedea imediat. Dacă nu ne lăsăm conștientizați de Duhul lui Dumnezeu, de statutul pe care îl avem în Hristos, dragii mei, asta prin credință. Ei, Hristos e între noi aici, în aceste elemente materiale, este clar între noi și El declară un lucru extraordinar: nu văd nicio fără de lege, nicio răutate în poporul meu. Sună ciudat. Dar eu știu că sunt rău sau că el e rău sau ea e rea. De ce spune Pavel în Efeseni 5:27 despre această lucrare a lui Hristos în biserică și preocuparea lui ca să înfățișeze înaintea lui această biserică, i-auziți, slăvită, fără pată, fără zbărcitură sau altceva de felul acesta, ci sfântă și fără prihană. Cine face această lucrare în mine și în tine? Cine o face, dragii mei? Duhul lui Dumnezeu. Hristos prin Duhul Sfânt. Nu-i așa? De ce să ne amintim? Centrul bisericii adevărate este Hristos. În jurul lui erau cei 144.000. Da? 2. Caracteristica distinctivă a bisericii adevărate este numele mielului și al lui Dumnezeu pe frunțile lor. Da? 3. Caracterul contează foarte mult. Caracterul exprimă ceea ce suntem noi. Și numele scris pe frunte are de face cu caracterul meu și al tău. De aceea, dragii mei, dacă am și ai numele mielului și al lui Dumnezeu, caracterul meu va trăda această identitate a mea. Dar dacă mintea ta sau mintea mea e ștanțată și dacă gândul meu e ștanțat cu gândul celui rău, faptele mele se vor vedea. Caracterul meu fi imbibat în cel rău, nu-i așa? Ei, în al patrulea rând, e foarte important să remarc acest text, cântarea bisericii. Uitați-vă ce spune versetul 2.
Am auzit venind din cer un glas ca un vuie de ape mari, ca vuietul unui tunet puternic și glasul pe care l-am auzit era cal celor ce cântă cu alăuta și cântau din alăutele lor. Cântau o cântare nouă înaintea Sfântului de Domnie, înaintea celor 4 făpturi vii și înaintea bătrânilor. Și nimeni nu putea să învețe cântarea afară de cei 144.000 care fusese răscumpărați de pe pământ. Cântarea e foarte importantă în Biserica lui Hristos. Adevărata biserică cântă, dragii mei, cântă mereu și mereu. Este cântarea răscumpăraților. Uitați-vă, este o cântare nouă. Cum adică o cântare nouă? Vreau să spun cântăreților. Biserica adevărată, Biserica lui Hristos, are o cântare nouă, diferită de cântările, de cântecele, de repertoriul lumii acesteia. Biserica lui Hristos se distinge de lumea aceasta prin faptul că ea cântă o cântare nouă, este cântarea răscumpăraților. Și spune Scriptura, nimeni nu putea să o învețe, nimeni! Ce păcat este că lumea ne învață cântări. Ce păcat este că auzi linii melodice din lume puse pe versuri creștine, dragii mei. Spunea Zaharia, un principiu esențial al bisericii, nu lumea ne învață pe noi ca biserică, ci noi învățăm lumea aceasta. Pentru că biserica este stâlpul și temelia adevărului. Deci biserică Betel, dacă ești biserica lui Hristos adevărat, atunci cânți o cântare nouă, diferită de a lumii. Da! Dacă lumea vrea să-ți învețe cântarea treabelor, dar nu poate să o învețe, spune Biblia. Nimeni nu putea să învețe cântarea decât cei 144.000. Cântarea bisericii este una diferită de a lumii. Nu poate învăța nimeni, ci e cântarea celor răscumpărați prin sângele mielului lui Dumnezeu. Interesant că biserica, uitați-vă, cântă nu în fața oamenilor, nu să fim văzuți de oameni, ci, ia auziți, am să citesc versetul 3, cântau o cântare nouă, ia auziți, înaintea scaunului de domnie, înaintea celor 4 făpturi vii și înaintea bătrânilor. Biserica nu cântă ca să se încânte unii pe alții, ci biserica atunci când cântă, e conștientă că ea cântă înaintea scaunului pe care stă Hristos și Tatăl. Și că acolo în jurul lui sunt cele 4 făpturi vii și bătrânii aceia. Da? Biserica își dă seama atunci când se închină, că se închină înaintea unei realități duhovnice pe care lumea nu o pricepe. De aceea cântările bisericii poartă în ele mesajul răscumpărării și glorificării celui care ne-a răscumpărat. Și închei vorbind despre încă un detaliu care face dintr-o biserică locală adevărata biserică, adică comuniunea bisericii. Și citesc ceea ce și Horațiu intuia în Evrei 12. Ia uitați ce se întâmplă astăzi aici la biserică sau în biserica noastră. Ia uitați-vă. Astăzi. Vreau să vă spun că aceste scaune pe care le vedeți voi goale, nu sunt goale, dragii mei. Nu sunt goale. Nu sunt goale. Balconul e plin. Scaunele sunt pline. Văzduhul ăsta e plin, atmosfera asta e plină. De-aia așa de cald că e plin. Ia uitați. Evrei 12 cu 22. Ci ca biserică v-ați apropiat de muntele Sionului. Unde stătea mielul? Unde stătea? Pe muntele Sionului. Cine era în jurul lui? 144.000, adică biserica celor răscumpărați. Noi azi ne-am apropiat de muntele Sionului, de cetatea Dumnezeului cel viu, de Ierusalimul ceresc, ia auziți, de zecile de mii, de adunarea în sărbătoarea îngerilor, de biserica celor întâi născuți, care sunt scriși în ceruri, de Dumnezeu, judecătorul tuturor, de duhele celor neprihăniți, făcuți de săvârșiți. Ne-am apropiat de Iisus, mijlocitorul legământului cel nou, și de sângele stropirii care vorbește mai bine decât sângele lui Abel. Dragii mei, printre noi sunt îngeri. Sunt puteri ale lumilor spirituale nebănuite. Pentru că spune Pavel în Efeseni 3:10, pentru ca stăpânirile și puterile domnire din locuri cerești să vadă prin biserică înțelepciunea nespus de feluita lui Dumnezeu manifestându-se aici. Dragii mei, rețineți, biserica asta e plină întotdeauna când ne întâlnim la părtășie. Pentru că lumele spirituale asistă la ce face Biserica lui Hristos. Dragii mei, dacă vrem să fim membri în adevărata biserică, atunci ia să ne gândim noi cine e în centrul Bisericii Betel. Dacă e Hristos, suntem biserica Lui.
Apoi, care e caracteristica ce ne definește, ce ne separă de lume? Pecetia de pe frunte, care este numele lui Hristos și a Tatălui. Adică gândirea noastră în armonie cu gândirea lui Hristos. Ce păcat că ne întrebăm întrebări care nu sunt în Biblie. Ca să vedem, suntem sau nu biserică? Uitați-vă aici biserica. O găsesc clar. Dacă mintea mea este setată după mintea lui Dumnezeu, sunt în adevărata lui biserică. 3. Uitați-vă la caracter. Păi caracterul dictează conduita. Caracterul, dragii mei. Dacă mă uit la diaconii care au selectați din biserică, Pavel vorbește numai despre trăsături de caracter. Una singură este o abilitate. Știți care e aceea? Să fie în stare să învețe pe alții. Restul, caracter, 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 caracter. Dacă nu ești om de caracter și nu-ți de caracter, poți să am daruri pe care să mi le pun așa ca diplome pe perete. Sunt în afara Bisericii lui Hristos. Pentru că Biserica adevărată lui Hristos are de face cu caracterul oamenilor. Dragii mei, caracterul determină comportamentul sau conduita. Apoi, în al patrulea rând, ce cântare cântă Biserica? O cântare nouă, nu cântările lumii, da? Nu versurile lumii, ci cele care onorează pe Hristos și răscumpărarea prin Hristos ca mila lui Dumnezeu. Și 4, în al cincilea rând, Biserica atunci când se întâlnește la părtășie, trebuie să înțeleagă, să transcedă această lume fizică, se întâlnește cu Hristos, care e prezent aici, se întâlnește cu Dumnezeu Tatăl, se întâlnește cu Marea Biserică răscumpărată. Noi suntem pe muntele Sionului cu Hristos în această zi, printre cei 144.000. Asta spune Pavel în Evrei 12, dragii mei. Și v-ați apropiat de muntele Sion, de cea de aceea sărbătoare, de un Ierusalim, de Dumnezeu, de Hristos, de sângele legământului, care vorbește astăzi mai bine decât sângele lui Abel. Sângele lui probabil striga răzbunare, sângele lui Hristos. Astăzi zice, Tată, iartă-i. Nu știu ce fac. Doamne, fă din Biserica Betel adevărata ta biserică. Amin?